Mercur în Fecioară, opoziție, Neptun în Pești. Tranzitele lunii septembrie 2022, astrologie Moraevo. Din data de 27 septembrie 2022, planeta Mercur, aflată în mișcare retrogradă deja, din data de 10 septembrie 2022, va face opoziție la mai puțin de 3 grade cu planeta Neptun în retrograd și ea. Ca și cum planeta Mercur retrogradă nu ar fi suficientă pentru această perioadă, în care avem numai puțin de 5 planete care se mișcă aparent înapoi, dacă e să nu punem la socoteală nodul nord al lunii și asteroidul Chiron pe lângă alți 5 asteroizi, avem cel mai dificil aspect, cel de 180 de grade între planeta coordonării, planificării, oratoriei și preciziei, Mercur, și planeta iluziilor, Neptun, a creativității fără limite. Această opoziție creează o imagine distinctă între abilitatea oratorică și imaginea diafană pe care o emană posesorii acestei configurații, două aturi antagonice ce îi propulsează și le oferă recunoscibilitate, dezvoltând și un efect halucinant prin vorbele lor. Spre exemplu, dintre cei a căror astrogramă natală au opoziția Mercur-Neptun, putem să-i amintim pe următorii: cântăreața și compozitoarea română de pop, dance, soul și pop rock Loredana Groza, actrița americană Renée Zellweger, actorul, regizorul și scenaristul american Christopher Walken, fostul politician, om de stat și general israelian Yitzhak Rabin, fostul viceconsul al Imperiului Japonez în Kaunas, Lituania, Kyune Sugimara, aboliționista scriitoare americană Harriet Beecher Stowe, fostul magnat și businessman naval grec Aristotle Socrates Onassis și antreprenorul și cofondatorul japonez al Sony Akio Morita, astronomul francez Pierre-Jean Octave Calandro, dar și politicienii, fostul președinte american Ronald Reagan, fostul om de stat sovietic și rus Mikhail Gorbachev, politicianul englez Tony Blair, dar și actrița și cântăreața germană Marlene Dietrich, actrița, cântăreața și dansatoarea americană Liza Minnelli, dar și actorul și cântărețul Mark Wahlberg, dar și mulți alții care nu mai au nevoie de nicio prezentare, cum ar fi Bono, Lenny Kravitz, Iggy Pop, Yoko Ono, Johnny Cash, Nina Simone, Enrique Iglesias și mulți alții. Când cele două planete, Mercur și Neptun, fac aspect grav, nu sunt recomandate lucruri precum transporturi peste întinderi mari de apă, inclusiv tunele subterane pe sub apă, cum e canalul Mânecii ce leagă Franța de Marea Britanie, și călătoritul pe ceață. Se pot întâmpla tot felul de încurcături cu privire la programarea unei îmbarcări, planificarea unei călătorii pe mare. Astfel că cei care conduc vase de croazieră, dar și altele, pot efectiv să nu reacționeze clar, puși într-o situație poate relativ ușoară și care nu necesită eforturi colosale ca să fie evitată. Se poate întâmpla un dezastru aeronautic pe acest tranzit, mai ales peste întinderile vaste de apă. De urmărit ce se va întâmpla iarăși cu racheta americană ce are misiune aselenizarea. Sunt probleme cu scurgeri de combustibil, combustibilul ținând de natura lui Neptun. Să sperăm că nu va fi programată pe acest tranzit. Interesant este faptul iarăși că misiunea se cheamă Artemis acum când Marte este în semnul de aer al Gemenilor. De asemenea, pot avea loc tot felul de atentate ce implică explozii, poate fi un atac de dronă, tot felul de situații de confuzie și atacuri chimice, dar și declasificarea unor dosare ce țin de secrete de stat și spionaj, ori a unor operațiuni speciale clasificate de altfel. În general, pe acest tranzit, cantitatea de minciuni prezentată în media și nu numai poate crește considerabil de mult. Atentate și execuții ale unor jurnaliști pot ține titlul ziarelor în această perioadă, fiind implicat și Mercur, și Mercur ține de scris și jurnalism, dar pot fi și tot felul de înscenări și dezvăluiri privire la arme chimice, de ce nu. Așa că în această perioadă fiți mai vigilenți privire la tot felul de înșelăciuni, la mirosuri suspecte de gaz și altele și la situații ce nu par a fi la locul lor. Fiți mai circumspecți. Printre excesele acestei perioade se pot număra anunțul majorării unor plafoane de tot felul, datorii naționale, anunțuri legate de norme ce țin de siguranța unor medicamente, dozaje mai mici, retragerea unor medicamente de pe piață, dar și reglementări de reducere ori a retragerii unor arme nucleare, ori a scoaterii din uz a unor centrale nucleare. De asemenea, cercetări din domeniul chimiei pot avea succes, în special cele ce atrag atenția asupra unor excese, dozaje, dar și a unor pericole, dar și dezvăluirea unor situații de tip whistleblower,
Așadar, activiști precum Julian Assange, Bono și alții pot ieși în lumina reflectoarelor pentru a atrage iarăși atenția. Iarăși, dozaje crescute ale medicamentelor în această perioadă poate avea efecte adverse potențate pe termen lung, dar și asupra integrității organismului, fiind și Uranus retrograd, intervențiile chirurgicale în care este folosită tehnologia sofisticată s-ar putea să nu dea rezultatele scontate și cele de tipul bypass cardiac ori orice altă intervenție în care se fac schimb de fluide, anestezii și uz de tot felul de gaze, oxigen în special și cam tot ce e cu potențial inflamabil și explozibil să nu reușească. Cam atât pentru astăzi, mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept. De asemenea, aștept părerile dumneavoastră în secțiunea de comentarii, dar și pe adresa de mail de pe ecran, despre ce efect a avut asupra dumneavoastră acest tranzit după finalizarea sa. Noapte bună!